Salut lumea și am venit cu un nou episod de Brawl Stars. Am făcut Profitaia 70. Yay! Hai să deschidem chesturi. Nimic. Nimic. Din punctele astea te rog. Nimic. Te rog din asta, te rog din asta. 3 altine. Gadget. Și ăsta e Brawler. I'm fucking kidding me. E fucking kidding me, jocule. Hai mă, bine mi-a picat măcar astea. Bine că am plătit Star Power. Bine că l-am lăsat pe Bull, al doilea. E bun ăsta, e chiar bun. Și bine că am ieșit după pasă pe Trix. E ok. Și cam cu ea. Bun, am maxat toți brawlerii. Mai am ăștia doi. Colt sau Bull? Colt n-are ăsta. O să-l dau pe Bull. Așa, Power 9 Bull și mai lipsește 1. Bun, hai să vedem ce aici. Așa. Hai să dăm un Brawl Ball. Da, mă, frate. Și că m-am chinuit. Da, ce schemă. Acum oricum n-ar ce să mai îmi dea. Dacă îți dă acum două iteme sau un item, s-ar putea să fie Star Power ori Brawlerul nou. Pot să garantez asta. Nu. Bă, dar chiar ce face gadgetul? Că n-am încercat... nu știu ce face. Îmi spuneți voi în comentarii ce face. Este mai ciudat gadgetul. Gen, nu înțeleg ce face. Dau damage după... Aha, nu dau seama. Manevră. L-am urât ăla. Da, nu. Bun, mai a rămas Trix asta la cu skin. Colet, te auzi Trix la mine. Colet. Nu înțeleg ce face gadgetul, e foarte dubios gadgetul. Sper să vină al doilea gadget. Gen, chiar nu înțeleg ce face. Ce nu face? Nu știu. Nu sunt atent. Crește ceva? Te ajută la ceva? Spuneți-vă în comentarii că chiar nu înțeleg gadgetul. Foarte ciudat. Nu cred. Nu bate. Ți-am zis. Bine. Stai cu minte. Gol. Bine, mă. Am făcut și misiunea de bravo. Bine, mă. Fac 2 episoade de Brawl Stars să fac. E viața mea. Întrebarea mea.
De ce nu dă? Eu am terminat și sezonul ăsta și ăsta. Bine, asta nu l-am cumpărat, că nu construim gemuri. Dacă pot să-l mai cumpăr, nu mai pot. Oricum și pe ăla cu chei am terminat. Am terminat toate sezoanele. Cât au fost 3 sezoane. Sezonul 3, da. Nu știu ce să zic. Nu știu. Nu mai am nicio misiune. Mai am 4. Mâine ce ar fi? Da, mâine o să mai postez un episod. Hai să jucăm pe de-asta. Uite o idee. Să ne create mapă. Nimă. Lasă așa cu bat. Bun. Iar mapă. Asta mi se pare, nu? Da. O să dăm pasă de cu boții. Am făcut eu ceva pe mapa asta și vreau să vă arăt la toți. Bă, sper să nu mor. O, ce cancerii, doamne! Ia feții să te zici. Speedrun cu Daryl până schelete. Mamă, cum e. Bun, eu o să omor pe Carl. Asta urcă în zona, cum pariu. Ia fiți aici. Speedrun. Asta am descoperit recent cu oasele. Ei, gen prin speed, când te duci cu Daryl. Să bătăm și pe ăsta. Păi, ești nebun, bate botul. Bă, internetul, what the fuck? Internetul vieții. Nu știu, am internet, dar gen... Bă, nu internet. Da. Cam asta am vrut să mai arăt și pe asta. Oricum să mai fac un episod când iau gadgetul. Cam asta a fost episodul. Cam scurtuț. Ne auzim data viitoare. Eu am fost Relu. Pa, pa.